Bună, eu sunt Octavia, iar astăzi o să vă arăt cum să tricotați un cardigan lejer de toamnă. Vom începe prin a face primul rând de ochiuri. Cardiganul meu va fi de mărimea M, pentru că am vrut să-l fac mai lejer. O să vă atașez o schiță cu calculele pentru mărimi, unde veți putea vedea cum trebuie să procedați. Am terminat de croșetat primul rând de ochiuri, iar acum vom croșeta bordura de jos a cardiganului, care se formează lucrând cu câte un ochi pe față și unul pe dos. Am finalizat bordura cardiganului, iar acum eu voi schimba andrelele cu o mărime mai mică. De acum încolo, voi lucra doar cu modelul în rând pe față, dar la fiecare început de rând, primele 10 ochiuri le voi croșeta pe dos pentru a forma bordura nasturilor. După ce vom tricota cele 10 ochiuri pe dos, vom începe prin a lucra ochiurile pe față până ajungem la celălalt capăt, unde vom forma celelalte 10 ochiuri pe dos. Pentru a realiza spațiul liber al nasturilor, va trebui să tricotăm primele 4 ochiuri, iar după aceea ochiurile 5 și 6 le scădem împreună. Vom forma alt ochi în locul celui scăzut. Ca să vă fie mai ușor, am să vă atașez o schiță. După cum puteți vedea, am format spațiu liber pentru nasturi. Pentru mărimea M, eu voi avea nevoie de 32 de cm lungime. După ce terminăm de tricotat bordura nasturilor, scădem un rând și așa vom proceda în ambele părți ale cardiganului, repetând procesul de 7 ori. Vom începe scăderea pentru formarea decolteului. Aici vom scădea din nou și acum vom tricota normal cele 10 ochiuri ale bordurii. Vom continua scăderea până ajungem la 10 cm din lucru și ne vom apuca de secționare pentru formarea umerilor. Vom secționa cardiganul în 3 părți. Eu am folosit niște semne ca să știu unde îmi vin umerii, iar la fiecare secțiune voi folosi câte o pereche de andrele.
O să vă atașez o schiță cu calculele ochiurilor pentru cele 3 părți, pentru a vă fi mai ușor să înțelegeți. Am ajuns la semn, iar acum vom scădea pentru umeri și repetăm procesul de 3 ori. Vom uni partea din față cu cea din spate prin coasere și așa se va forma umărul. Acum vom începe să tricotăm mâneca. Pentru a ne da seama cât trebuie tricotat, vom număra ochiurile umerilor și așa vom ști de câte ochiuri vom avea nevoie. Am terminat de tricotat mânecile și acum urmează să le atașăm de restul cardiganului. Acesta este rezultatul final. Mă bucur că ați vizionat tutorialul meu și ne revedem data viitoare!